Top 6 lucruri șocante despre diferite animale. Caracatița are 3 inimi și sânge albastru, iar când începe să înnoate rapid, una dintre inimi se oprește complet pentru a economisi energie. Furnicile nu dorm niciodată profund. Ele funcționează pe microsomn de câteva secunde, repetat de sute de ori pe parcursul unei zile. Delfinii dorm cu o jumătate de creier activă, astfel pot respira conștienți și rămân atenți la prădători chiar și în somn. Rechinul Groenlandei este cel mai longeviv vertebrat cunoscut, putând trăi peste 400 de ani, unele exemplare fiind mai bătrâne decât multe țări. Meduza nemuritoare. Această specie rară se poate întoarce la stadiu de polip după maturitate, făcând-o biologic nemuritoare. Furnicarul gigant poate consuma peste 30.000 de insecte zilnic, folosindu-și limba extrem de lungă, nu dinții, pentru a se hrăni.